Da. Bei. Oi, dar te de jos, ei. Hai, sare! Sare que filmează! Pune pauză. Da. Strângește-te, voi, Andrei, aici și Ianei. Aici, unde stă Valerica? E apart, nu, e aschi că în mână, că mă la fund. Nu chiși. Dar ne duce acolo mai stăpână, hai masă, rog cu mine. O lăsat de aici! Nu, uite așa mă tia mai aschi. Nu ai chiși, Andrei. Da. E normal la fel. Nu de acolo, doamne. Camera nu mai urcă. Ei, nu e greu. Vezi să mă să prinde, dar tu te mii. E prea departe să-i luat viteză. Nu, dar acolo nu ești mare. Eu. Da, alt și facem. Alt și facem. Mai aveți banii? Voi pus pauză? Nu poate.